Sigur, n-are... Ia de vecine, are la pula mare. Are o belit-o prin oameni de 2 ori, de 3 ori și chestii. Mamă, dar are o căpățână mare și roșie, ne? Hai vecine, la unde te arzi? La subsol unde te arzi? La subsol, în micro 6, nene. Cine? Vecinul, cine? Ai făcut și muie? Am luat și muie. Nu, de la vecinul, nu. Nu, de la cine? Numai la cur mi-a dat. De la cur? Dar nu le-a stat la muie. Hai vecine, mai dai pe soc. Băi, dai, fă roșiu, dacă nu, opri pe nevastă mea spui. Și mă trimite să iau vată. Ai, care, pe bune, zic. Și dacă mă filmează, eu de ce? Că-i apar bine în casă. Sigur, da, vezi? Băi, serioasă. Da, faci și cur tot acum. Cur, nene, eu mai mult, eu și muie. E tenul acum. Vecine, am și o fată pe roșu, o strici pe ea? Sigur, cum, o fac curată, albă. De la roșu iese... Ai limba ca stânga sau? Ia scoate. Cum o fie, e crăpat, o lecă. Ia,